Ok, deci GPT-ul ne-a randat și hai să vedem. Alegi un loc de utilizare strategic. Salty Springs. Sigur nu e multă lume acolo. Colectare de resurse. Bombe. Doar atât o să iau. Învață să construiești eficient. Simple edit. Fii atent la zona de joc. Dacă vine cineva pe mine, în ce vin? Alege armele pot. Da, aici da. Dar nu e la fel? Ba nu colectează resurse, mă scuz pe mine. Controlul mișcărilor și al unghiurilor. N-am învățat la școală. Fii atent la sunetele jocului. Păi uite jocul aici, uite, se aude. Cam mare lag. Dar eu zic că se aude, nu? Gestionarea inventarului. Da, am aici asta, odată de așa. Joacă cu calm. Deci nu mă mai joc, mă piși pe el. O să trec peste punctul ăsta. Joacă în echipe, dacă este cazul. Nu este cazul, așa că hai să trecem și la Fortnite. Renegade Wader. Renegade Wader. Hai că nu mai am deloc, ești nebun, sunt falit. Donați. Tap. Vă rog eu, tap. Doamne, dar vine jumătate de hartă aici. Bă, vărule. Banana e moale, anul necoasă dacă o enervezi. Băi, mi-a dat sniper. Am nevoie de sniper. Nevoie de bush. Bun, zic că am nevoie de bush. Nu-i nimic acolo, au. Ne tragem ăla. Ah. Pleacă. Vezi ceva important? Opa, avea shotgun. Run. Și acum... Au. Am folosit și un glonț degeaba ca prostul. Au. Ăla nu știu dacă avea ceva important, dar nu mai vreau să mă mai bag, gata. Gata, s-a terminat, nu mă mai bat. Vă rog eu, lăsați-vă pace să trăiesc. Ia stai așa, mă, trebuie să repar asta. Fuck, uite, a reparat. Asta pleacă. Aia nu mai dau jos, că după nu mai ajung aici. Oh, my player, my guy. Mamă, ce m-a speriat ăsta. N-aveți... Părule, ești ok? Au! Mă, mai trage unul. Stai, bossule, că mai trage unul și nu-mi place. Mamă, bă, dar pune zic, dar ce-s cu playerii ăștia așa obraznici? Dar se face aici bătaie. Bătaie intens se face aici, că mai e 19 player și am doar 3 kill-uri. Bine că eu dau atâta. Bă, deci odată dacă mai dau 57 în cap. Sau cât dădeam, 92, cât 57 cred că dădeam, cred mai țin minte exact. Da. Nu e frumos. Oh, prietenul meu. Baftă.